Salut! Astăzi vreau să vorbim despre schimbarea conductoarelor de aluminiu din blocurile vechi. În această imagine puteți să vedeți instalația dintr-un apartament cu două camere dintr-un bloc 8 etaje. După cum vă puteți da seama, este vorba de două circuite, circuitul de lumină, circuitul de prize și respectiv conductorul de PE. Din această doză, cei 5 conductori de aluminiu ajungeau în această doză. Sigur că noi trebuie să-i schimbăm cu conductor de cuplu, 1,5 pe lumină și 2,5 pentru prize. Ideea este că deși e vorba doar de 2 metri între această doză și respectiv doza de deasupra bucătăriei, poate fi destul de complicat pentru că a intrat tencuială între aceste copexuri și țevile din plăcile prefabricate. Deci nu vă așteptați să fie ceva simplu. Dacă reușiți să scoateți conducte de aluminiu, conductorul de cupru îl veți folosi ca trăgaci. În noi conductori, deși normativul I7 interzice flexibil pentru instalații fixe, de regulă toată lumea trage numai conductor flexibil pentru că sunt mult mai ușor de tras. Noi conductori nu trebuie trași direct de pe colac, trebuie mai întâi îndreptați bine pentru a nu se răsuci pe țevile din plăcile prefabricate, pentru că atunci se vor bloca. La ce aspecte trebuie să mai fim atenți? În momentul în care schimbăm conductorii de la întrerupătoare, trebuie neapărat să tragem și conductor de nul, pentru că este posibil să montăm întrerupătoare inteligente. Dacă puteți și nu ar trebui să fie greu, puteți să trageți chiar și un conductor DPE pentru cazul în care vă hotărâți să puneți întrerupătoare din acelea retro metalice. Deci mare atenție la acest aspect. Dacă tot vă apucați să faceți deranj, nu uitați de nul la întrerupătoare și respectiv PE. Dacă puteți să faceți asta, ar fi perfect. Haideți să vedem următoarea planșă. Mare atenție să faceți un circuit dedicat pentru router și pentru echipamentul de fibră optică. După cum știți, distribuitorii în general vă aduc fibra optică până la ușă. Dacă treceți cu fibra optică pe sub tot felul de plinte, mai mult ca sigur o să aveți atenuări pe fibră și o să aveți probleme cam tot timpul. Deci mare atenție la acest aspect. Nu uitați de circuitul dedicat pentru router. În general se pune destul de aproape de contor și nu este un deranj foarte mare. Acest circuit va trebui să aibă neapărat PE. Vom vedea imediat de ce vă spun asta. Nu uitați de circuitul dedicat pentru mașina de spălat de pe hol, pentru că e posibil să puneți pe hol mașină de spălat sau frigider. Nu uitați de circuitul dedicat, pentru că nu o să vreți să faceți asta din nou. Dacă tot renovați și tot faceți destul praf, este bine să aveți grijă de toate aspectele. Deci, după cum vedeți în această imagine, s-a făcut gaură pentru doză și traseu pentru mașina de spălat care va fi montată pe hol sau frigider, ce vreți voi să montați. Un alt aspect, trebuie să aveți grijă, dacă tot renovați, să asigurați doze pentru hotă și respectiv pentru cuptor, pentru că altfel va trebui să stați cu prelungitoare și prelungitoarele reprezintă un pericol major pentru instalațiile electrice. Aveți mare grijă cu aceste șanțuri pe care le dați. Peretele trebuie să poată suporta așa ceva. Haideți să vedem următoarea planșă. Când vorbim de bucătărie, când vorbim despre cuptorul electric sau plită, vorbim de circuit dedicat. Acel circuit dedicat ar fi bine să aibă un conductor, de 6 mm pătrați, respectiv fază nul și PE. Foarte important acest aspect.
De asemenea, trebuie să vă gândiți la tot felul de prize pe care le aveți, de care aveți nevoie. Repet, folosirea prelungitoarelor reprezintă un pericol și una din principalele cauze ale incendiilor din apartamentele vechi. Deci mare grijă dacă tot vă apucați să faceți deranj. Nu uitați de fiecare circuit dedicat de care aveți nevoie, pe lângă router, cum am mai spus, hotă, plită electrică, neapărat trebuie să faceți asta. i7 cere, dacă țin eu bine minte, 3 cm sub tencuială și 2 cm dacă puteți să îngropați copexul, nu cred că este o mare problemă, deși ideal ar fi să respectăm i7, dar trebuie să avem grijă și la grosimea pereților. Deci mare atenție cu acest aspect. Următoarea idee ar fi să schimbăm toate dozele, pentru că dacă păstrăm dozele vechi nu am făcut cam nimic. Deci în momentul în care renovăm în special bucătăria și alte camere, trebuie să avem mare grijă cu schimbarea dozelor. Nu trebuie să luăm doze foarte adânci, pentru că nu prea e ok să găurim pereții prea mult, dar acele doze trebuie schimbate neapărat, pentru că nu permit întrăpătoare moderne și nici prize moderne. Deci cam asta ar fi cu schimbarea conductorilor în blocurile vechi. Acesta nu este un tutorial, dar trebuie să vă așteptați la destul de deranj, pentru că chiar și, după cum vedeți în această imagine, chiar și un traseu de 2 metri vă poate crea mari probleme, pentru că, cum am spus, conductorii în general sunt blocați în aceste copexuri din cauza tencuielii. Deci dacă vă apucați să faceți asta, așteptați-vă la deranj, înarmați-vă cu răbdare, înarmați-vă cu picamăr și deși normativul i7 interzice conductorii flexibili, nu ar strica să luați în calcul această variantă. De asemenea, folosiți lubrifiant special pentru conductori, se găsește în comerț. Folosiți și nu trageți conductorii direct de pe colac. În rest, la ce ar mai trebui să fiți atenți, cum am mai spus, mare atenție la întrerupătoare, nu-l și pe ea dacă aveți de gând să vă puneți întrerupătoare metalice. De asemenea, nu uitați de router, nu uitați de ce puneți pe hol, mașină de spălat, frigider, și nu uitați de circuitul pentru plita cu inducție, pentru că nu o să vreți în nicio formă să vă spargeți tot apartamentul, să vă umpleți de praf. În rest, protecțiile, tabloul, sigur că trebuie schimbat și acesta, și trebuie să aveți protecțiile pentru circuitele protecții conforme pentru circuitele pe care le aveți. Deci, repet, acesta nu este un tutorial, am vrut doar să vă arăt la ce trebuie să vă așteptați dacă vă apucați să schimbați conductorii și să nu credeți din start că este un lucru simplu. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.